Salutare mă băieți și bine v-am găsit la mine pe canal. Eu sunt Mârle Gaming. Astăzi o să facem primul videoclip de pe acest canal. Astăzi o să facem un videoclip din car parking. Dacă vreau să-mi dau să ne preparăm și mașinuța. Să alimentăm, să fie rezervări plin. Și da, am alimentat. Mergem în oraș. Fuge foarte bine mașina. Sperăm să prindă 400. Și da, mă băieți, să prindă 400. Da. Și da, mă băieți, dacă v-a plăcut acest videoclip, nu uitați să dați like și să vă abonați. Vizionare plăcută, salut!